care treaba, Georgele? Numărul 1, spune-mi cum stai? Cu numărul 2, hai, zi! Tu o spun la rupare. Hai că ne vedem. Nene cu păr negru și cred. Și tu să le iei de muie. Bă, Georgele, bă, Ioane, bă. Bă, Ioane, bă, Ioane, bă. Bă, Georgele, tu ce dracu, bă, ți era greu să-i, bă, Ioane. Tu fii atent, bă. Ioane. Băi, și serios. Ioane, bă, fiți, bă, serios, bă, că într-o oră trebuie să-i dăm drumul, bă. Fii atent, tu îl întrebi pe Georgel. Georgele, întrebarea numărul 1 este... Ți greu? Așa zi, Georgele, care e întrebarea numărul 1? Întreabă-l. Nu. Zi, mă. Întreabă-mă tu pe mine. Da, Georgele, numărul 1, care e problemele? Întrebarea, mă. Întrebarea, mă. Bă, și tu, bă, tu nu mai râde, mă. Georgele, tu zi unde au femeile părul negru și creț. Da, că zic eu. Dar tu nu mai râde, mă. Păi nu dați până la spus. Și... Georgele, care e întrebarea ta? Georgele, care e treaba ta, Georgele? Unde ar femeile păr negru și cred? Răspunsul în Africa. Măi, Ioane, tu știi cum se cheamă un câine fără picioare? Da. Nu poate să fie că n-are picioare. De Nu unde? poate să vină. Nu se poate că... Nu se cheamă că nu poate să vină. Da, domnule. Zi, Nu mă. se cheamă. Nu se cheamă, zi. Nu se cheamă Că n-are- că n-are Poate să fie, picioare. băi, să vină. Cum poate să stea... Cum poate un om să stea 8 zile fără să doarmă? Nu zi, Ioane, așa. Ioane, zi, cum poate să stea un om 8 zile fără să doarmă? Zi, Ioane. Fără să nu doarmă. Da. Întreabă-l tu pe el, mă, întreabă pe Georgel. Georgele! S-a încă Băi, nu te mai trece, nu te. Băi, Băi! Cum poate sta un om 8 zile să nu doarmă? așa întreabă-l, mă, tu pe el, mă, întreabă-l, mă, tu, mă. Întreabă-mă de mine.